La mulți ani, România, la mulți ani tuturor românilor, doamnelor și domnilor, de aici, din străvechea cetate a Porolisumului, mai precis din municipiul Zalău, am aprins torța dragostei de neam și țară la zi de sărbătoare, 1 decembrie, Ziua Națională a României și a tuturor românilor. Dragostea de neam și țară nu reprezintă un element opțional, ci o obligație, o îndatorire a fiecărui om care simte și trăiește românește, a fiecărui român adevărat, a fiecăruia dintre noi care ne amintim în această zi minunată de sărbătoare că avem această chemare de a ne iubi țara, de a ne iubi neamul. Acesta este mesajul pe care organizatorii de aici de la Zalău, Primăria Municipiului Zalău și Casa Municipală de Cultură Zalău vrea să-l transmită către toată țara. Acesta este mesajul pe care vor să-l transmită organizatorii. Vă rog să mă iertați că am și eu emoții foarte mari și emoțiile sunt legate de faptul că venim în fața dumneavoastră cu un spectacol extraordinar pe care dorim să vi-l prezentăm ca pe un act de mărturisire, ca pe o declarație de dragoste pentru România și pentru dumneavoastră. Dar dacă vorbim despre declarații de dragoste, despre oameni care iubesc țara și neamul, vă invit în cele ce urmează să priviți, să ascultați mesajul unui om care poartă în suflet dorul de Dumnezeu și dorul de țară, tricolorul ca icoană sfântă a neamului. E vorba despre domnul primar al municipiului Zalău, domnul Ionel Ciund, căruia îi mulțumim că este gazda noastră și pe care vă rog să-l ascultați în cele ce urmează, după care noi revenim cu spectacol pentru sufletele, pentru bucuria dumneavoastră și pentru a semăna speranța de mai bine în țara aceasta și în lume. La mulți ani, România! La mulți ani, românilor! Dragi zălăvani, dragi sălăjeni, dragi români de pretutindeni, chiar dacă vremurile sunt tulburi, noi cei de la ansamblu artistic Profesionist Porolisum din Zalău, împreună cu Hora TV și susținuți de conducerea Primăriei Municipiului Zalău, am pregătit un program artistic în 5 zile de 1 decembrie, Ziua Națională a României. Îl avem alături de noi pe primarul municipiului Zalău, domnul Ionel Ciund, pe care rog să vă adreseze câteva cuvinte. Mulțumesc, Vasile, dragi zălăuani, dragi români. În această perioadă dificilă în care suntem, perioadă în care trebuie să respectăm distanțarea socială, perioadă în care o parte dintre români sunt în spitale, o parte dintre români sunt izolați acasă, iată că prin intermediul tehnicii moderne avem totuși posibilitatea să fim împreună. Împreună au fost românii pe Câmpia Libertății de la Alba Iulia, venind din toate colțurile țării, cu gândul și cu speranța că se vor uni pentru totdeauna și uniți vor fi mai puternici și vor trăi mai bine. Da, peste 100.000 de români s-au adunat la Alba Iulia, pe vatra Daciei Străbune, iar personalitățile culturale, religioase și politice ale vremii le vorbeau despre mărăția momentului pe care îl trăiesc. Rezoluția Unirii a fost votată în unanimitate, iar la orele 12 ale zilei, Unirea Transilvaniei cu România era înfăptuită. A fost un moment de bucurie, a fost atunci o sărbătoare, dar e bine să nu uităm că până la acea zi de sărbătoare, aproape fiecare familie de român a îmbrăcat haina de doliu, având pe cineva drag căzut pe câmpul de luptă pentru a-și apăra patria. Așa s-a încheiat și s-a închegat țara noastră, pe voievozi, pe martiri și pe eroi, pe români care au înțeles că pentru bucuria de a fi liber între granițele țării tale e nevoie de jertfă și sacrificii. Limba, credința și dragostea de țară au fost valorile care au ajutat neamul românesc
să reziste de-a lungul zbuciumatei sale istorii. În realitatea în care trăim astăzi, cu multă ură și cu dezbinare, socotesc că e bine și înțelept să ne amintim de aceste valori și să spunem mai tare și mai răspicat tuturor despre istoria noastră, despre ce înseamnă să fii român. Român înseamnă Ștefan cel Mare, Mihai Viteazu și toți voievozii noștri care au fost aici și care n-au stat cu mâna în sân când valorile europene precum creștinismul trebuiau apărate. Român înseamnă, de pildă, Brâncuș, care a plecat pe jos de la Hobița din Gorj până la Paris ca să schimbe istoria artei moderne. Român înseamnă bunicul tău, care a luptat în munții Tatra și la Cotul Donului pentru ca tu să trăiești liber în țara ta. Româncă înseamnă bunica ta, care așteptându-l să se întoarcă de pe front și-a crescut singură copiii cu frică de Dumnezeu și cu dragoste față de glia străbună. Asta înseamnă român. De aceea trebuie să fim mândri de țara noastră, de istoria noastră, de faptele înaintașilor noștri și să nu stăm cu capul plecat pentru că nu suntem datori nimănui cu nimic. Dragi români, istoria noastră are multe momente însemnate, multe momente mărețe și importante, dar cel mai însemnat este și cred că va rămâne 1 decembrie 1918. Să dea Dumnezeu ca 1 decembrie al fiecărui an să fie pentru noi reper de unitate și de încredere în forțele noastre, iar lucrurile care ne-au unit atunci pe câmpul lui Horea la Alba Iulia să ne țină mereu împreună până la sfârșitul veacurilor. La mulți ani, români! La mulți ani, România! Thank you.
La mulți ani România, la mulți ani românilor de pretutindeni, zi de sărbătoare, zi de bucurie. Îi mulțumim frumos și domnului primar al municipiului Zalău, domnului Ionel Ciun, pentru că așa cum ne-a obișnuit, iată, în fiecare an vine și ne aduce mesaj și gând bun, gând de dragoste și de tot ceea ce înseamnă sentiment de prețuire față de valorile naționale. Un gând regăsit și în faptă, iată, după cum se întâmplă și în acest an aici la Zalău, când municipalitatea nu dorește să lase să treacă ziua aceasta națională oarecum nesărbătorită, nemarcată și cu toate condițiile în care ne aflăm de multe ori nefericite, iată că avem prilejul să ne bucurăm împreună de prestații artistice extraordinare, drept pentru care trebuie să mulțumim frumos, în primul rând, domnului primar, așa cum am spus, dar și organizatorilor acestui eveniment de mărturisire a dragostei de neam și țară, și anume Primăriei Municipiului Zalău și Casei Municipale de Cultură din Zalău. Mulțumim de asemenea ansamblului Profesionist Porolisum, conducerea muzicală profesor Ionuț Dârjan, îi mulțumim încă o dată, mulțumim și doamnei coregraf Gabriela Hosu și, nu în ultimul rând, doamnei manager Rodica Pop-Selling. Vă mulțumim și dumneavoastră, telespectatorilor, pentru că sunteți alături de noi cu sufletul, cu emoția, cu gândul bun. Dar trebuie de asemenea să mulțumim din toată inima și prietenilor noștri de la Hora TV, cei care de fiecare dată sunt alături de tot ceea ce înseamnă frumusețea românească. Și de data aceasta sunt prezenți aici. Vă mulțumim frumos, dragi oameni buni, oameni ai Lui Hristos, care luați lumina neamului și o puneți pe cetate. Și iată, datorită dumneavoastră, echipei de la Hora TV, românii de pretutindeni se pot bucura de mărturisirea aceasta din cântec și dans, de frumusețea costumului, se pot bucura de această realitate luminoasă a sărbătorii de astăzi. Noi o să mergem mai departe cu spectacolul nostru și vă spun că vor veni în fața dumneavoastră doi soliști din generația tânără a ansamblului Porolisum, doi soliști care deja au cucerit oarecum publicul prin dăruire, prin frumusețea glasului, prin repertoriul îngrijit, prin faptul că au avut și curajul să preia din repertoriul mai vechi, ca să nu se piardă, veți auzi piese și cunoscute și piese din repertoriul dumnealor, doi tineri cărora li se cuvine toată aprecierea și mulțumirea, și îi voi invita aici, în fața dumneavoastră, pe Andreea Vălean Indrecan și pe Claudiu Costinaș. De asemenea, membrii dansatori ai ansamblului Porolisum vor pregăti un dans din chioară. E multă bucurie, toate cu gând bun, spre urare de la mulți ani tuturor românilor.
pe tine va de te-o uita. Și cât pe pământ o mai trăi, dragostea nu ne-o mai împărăți. Frați români, cântați un imn de slavă pentru craiul munților. O, Hristoase, ne ferește de dușmani și de păgâni, și presară a ta pace mult dorită de români. Potolește tu furtuna, stinge focul pe vremuri când păgâni migrau prin lumi, și avem martiri ai legii și avem martirii români. Te rugăm, Hristoase Doamne, să ne ierți că te-am uitat, pentru că și frații între ei se dușmănesc. Doamne, Tu ne-ai dat poruncă, demnitatea s-o păstrăm, să iubim pământul țării, slavă Ție să cântăm. Potolește Tu furtuna, stinge focul dintre frați, și fă să sorbim iubirea cei ce sunt.
Sfântul, măicuță dragă. Thank you.
pământ iubim. Că oricând români om fi, cu netemim vom peri, ne apărăm pământul sfânt. Țara care ne-am născut, Ardealul și tot Banatul, Moldovan și cu regatul, e străbuna noastră glie. E frumoasă la hotare, de la Crișur până la Prut, e pământul nostru sfânt. Din Sărmat la Chișinău, până acolo-i neamul meu, toți trăim pe același plai și vorbim același grai. Ardealul și tot Banatul, Moldovan și Curega, străbuna noastră glie, e frumoasa Românie. Basarabia mea scumpă, de la țară ai fost ruptă. La mulți ani vă spunem din nou de aici, din cetatea Porolisum, unde, după cum vedeți, are loc o revărsare de bucurie de Ziua Națională a României, prin dans, prin cântec. Mulțumim soliștilor tineri ai ansamblului care poartă numele acestui loc istoric, ansamblului profesionist Porolisum, care ne-au adus bucuria de Ziua Națională până acum și mergem mai departe, invitând aici alături de noi în scenă o doamnă care și-a dedicat întreaga viață, deși dânsa este veșnic tânăr, am putea să spunem așa, pentru că tinerețea se măsoară după frumusețea sufletului și nu neapărat după numărul anilor. Și atunci când e zi de sărbătoare pentru toți românii, parcă întinerim cu toții, parcă ne înălțăm, ne înfrumusețăm, ne umplem de bucurie, dar și de lumină. Acest demers îl va face și doamna Aurora Moga Popovici, care va veni să cânte pentru toți românii și să aducă, așa cum am zis, bucuria Zilei Naționale prin cântecul dumneei, așa cum face de viață întreagă, slujind pe această scenă sacră a națiunii și a poporului nostru prin cântec tradițional. De asemenea, veți asculta și vă veți bucura și de o suită de orchestră excepțională, realizată în orchestrația maestrului Ionuț Dârjan, dirijorul orchestrei ansamblului profesionist Porolisum, ansamblu care de-a lungul anilor a dovedit profesionalism, dar și capacitatea de a alunga întunericul și tristețea prin toată activitatea pe care o promovează la nivel național și internațional. Și dansatorii ansamblului sunt pregătiți cu un dans excepțional din Maramureș, pentru că acest ansamblu frumos are dar de la Dumnezeu de a reprezenta la superlativ aproape, sau eu mi-aș permite să spun așa, toate zonele etnofolclorice ale țării noastre. Primiți-i cu aplauze, cu multă căldură și bucurați-vă de tot darul dumnealor. Thank you.
e pe ăsta drum, na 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 na. Cum trimite atâta fum, na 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 na. Băutura nu ți-o beu, na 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 na. Numai ce ți-a dat eu, na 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 na. Mâncarea nu ți-o mănâncă, na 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 na. Numai ce ți-a dat eu, na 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 na. Mâncarea nu ți-o mănâncă, na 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 na. Lui
Ziua României, ziua bucuriei, stimați telespectatori, oameni frumoși, dragi români de pretutindeni, suntem împreună într-un act de mărturisire, un spectacol la superlativ, organizat aici, la Zalău și trimis către sufletele dumneavoastră cu toată dăruirea și cu toată dragostea. E momentul în care trebuie să vă fac o mărturisire, să vă spun cine este principalul vinovat sau unul dintre principalii vinovați pentru darul acesta pregătit de aici, de la Zalău, pentru sufletele tuturor românilor. Un om care, prin rânduiala lui Dumnezeu, s-a învrednicit de multe daruri. Pe de o parte de darul cântatului, pe de altă parte de darul de a intra în comuniune cu semenii și de a avea capacitatea de a pune o rânduială și bună gospodărire în societate. Un om care pentru noi ardelenii reprezintă un punct de reper și o mândrie prin faptul că, zicem noi, este de-a noastră. Dar pentru cei din Zalău reprezintă și un imbold de a face mai bine ceea ce fac. Un îndemn de a apleca urechea și sufletul spre chemarea pe care o au de la Dumnezeu. Cu alte cuvinte, un exemplu pentru toți cei care sunt dispuși să învețe și să asculte. Doamna manager, actualmente manager, îi zic, pentru că din această calitate e vinovată de întâlnirea noastră și de sărbătoarea aceasta, doamna manager a ansamblului Profesionist Porolisum, a cucerit inimile iubitorilor de folclor prin frumusețea vocii, prin seriozitate, printr-un repertoriu ales, printr-o dăruire apropiată de superlativ și mai nou a chemat-o Dumnezeu să se facă de toate pentru toți membrii ansamblului folcloric Porolisum. Dumnea ei, împreună cu domnul primar Ionel Ciunt, sunt principalii vinovați pentru care trebuie să le mulțumim, sau cărora trebuie să le mulțumim și pentru care trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu că, iată, la ceas de sărbătoare, la Ziua României, putem să ne întâlnim așa prin cântec și dans, măcar pe calea undelor. Îl rugăm pe bunul Dumnezeu să-i dea succes în drumul acesta al manageriatului pe care a pornit de curând și în care deja a confirmat. Iar pe de altă parte îl rugăm pe bunul Dumnezeu să-i țină vocea frumoasă, să poată sluji cu cântecul dumneaei neamul și țara spre slava Domnului Celui Preanalt și spre lauda strămoșilor noștri. Am emoție când trebuie să o invit în fața dumneavoastră, dar cred că și dânsa are emoții. Emoții pe care de data aceasta vi le împărtășește nu în calitate de manager, ci în calitate de interpret al cântecului tradițional. Rodica Pop Selig. Mai
și ascultă cu mirare. La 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 la. Cine trece pe cărare? La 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 la. Stă și ascultă cu mirare. La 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 la. Stă și ascultă cum doinesc măi. La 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 la. Știi că de dor jeluiesc măi. La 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 la. Stă și ascultă cum doinesc măi. La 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 la. Știi că de dor jeluiesc măi. La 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 la. Thank you.
Veniți la alții cu sudoare, că de tristețe mărunt curte moare. Pământul acesta plânge ce-a pierdut și varsă lacrimi că ni l-am vândut. Pământul acesta plânge ce-a pierdut și varsă lacrimi că ni l-am vândut. Întoarceți-vă acasă, dragi români, că mai amară-i pâinea prin străini. Întoarceți-vă acasă, dragi români, că mai amară-i pâinea prin străini. Întoarceți-vă, așteaptă mamele la masă și munții dragi și marea cea albastră, că nu-i pe lume țară ca noastră și munții.